aromat, însă, bineînțeles, trebuie consumat cu măsură. Lăsăm caloriile în farfurie, iar noi ne lingem doar pe degete. Vă salut cu mare drag și sunt tare bucuroasă că sunteți din nou cu mine în bucătărie. Eu sunt Abi și astăzi vom pregăti o delicatesă extrem de simplă, dar de efect. Știu că în fiecare zi peste 3000 de persoane noi descoperă canalul nostru. Dacă ești unul dintre ei și vei urmări rețeta până la capăt, nu uita să apeși butonul de abonare. Mă vei găsi mult mai ușor data viitoare. Și eu îți mulțumesc! Am făcut de multe ori lava cake sau vulcan de ciocolată la cererea copiilor mei pentru că le place foarte mult. Ba chiar am pregătit acest desert fără gluten, așa că am zis să-l împărtășesc cu voi, deoarece știți deja că îmi plac rețetele rapide. Haideți să vedeți ingredientele și cât de rapid pregătim lava cake. Pentru această rețetă am folosit 115 g ciocolată cu minim 50% cacao, 115 g unt cu 82% grăsime, 40 g zahăr, 40 g făină, 5 g cacao, 2 ouă, 2 gălbenușuri, o lingură esență de vanilie, coaja de la o jumătate de portocală, un cub de unt pentru uns formele și un praf de sare. Într-un bol punem ciocolata și untul. Pentru această rețetă vă recomand să folosiți ciocolată cu cel puțin 50% conținut de cacao. Și le topim pe baie de abur. Într-o crâticioară am pus un pahar de apă la fiert. Ideea este ca apa să nu atingă baza bolului. Și punem bolul deasupra, lăsăm focul mic, ca apa să fiarbă încet și lăsăm totul la foc până când se topește complet și ciocolata și untul. Și mai amestecăm din când în când. Scoatem bolul cu grijă. Trebuie să fiți atenți că arde. Și mergem înapoi la lucru. Între timp, încingem cuptorul la 220 de grade Celsius la programul cu încălzire sus și jos. Ungem fiecare formă cu câte o bucățică de unt. În alt bol, spargem cele 2 ouă și gălbenușurile. Adăugăm un praf de sare, zahărul și esența de vanilie. Și amestecăm foarte bine cu telul. Peste ouă radem coaja de la o jumătate de portocală sau lămâie, ce vreți voi, bio. Aceasta este preferința copiilor mei. După care adăugăm și ciocolata topită. Din nou amestecăm cu telul doar până în momentul în care începe să se îngroașe. Ia uitați ce repede s-a îngroșat. Iar la final adăugăm făina și cacao, trecute prin sită. Dacă vreți să faceți lava cake fără gluten, în momentul acesta înlocuiți făina normală cu făină fără gluten. Eu am folosit mixul de patiserie de la Char. Cu ajutorul unui polonic mic, distribuim compoziția în formele unse cu unt. Umplem formele pe 3 sferturi. Punem la cuptorul pregătit dinainte pentru 9 minute. Atât durează în cuptorul meu ca să se pregătească deasupra, iar în interior să rămână moi. Altfel, dacă le ține mai mult, se vor transforma în brioșe. Și nu vrem brioșe. Arată super și miroase așa de bine. Exact cum am zis. Stai un pic, le lăsăm
2 secunde să-și tragă răsuflarea, 1 minut, 2, așteptăm. Trebuie să aveți foarte mare grijă că ard. Și cu grijă ne asigurăm că se desprind foarte bine. Sper să iasă așa cum trebuie, din formă. E extraordinar. Nu pot să o apuc. Hai să ne urnăm frumos și farfuria. Iar deasupra pudrăm cu zahăr. Și, bineînțeles, servim cât timp sunt calde. Ce bine arată! Bineînțeles, și acum vă fac vouă o poftă și chef de a încerca. Ce aromat e! Genial acest vulcan de ciocolată. Într-adevăr, este un vulcan. Cel mai bine se servește cald. Este atât de bun și aromat, însă, bineînțeles, trebuie consumat cu măsură. Lăsăm caloriile în farfurie, iar noi ne lingem doar pe degete. Bineînțeles că se potrivește de minune și alături de înghețată, însă, pentru că are foarte multe calorii deja, renunțăm la înghețată și consumăm acest vulcan de ciocolată numai cu fructe. Sper că am reușit să vă conving că este o rețetă ușoară și un desert potrivit pentru ocazii de sărbătoare. Dacă v-a plăcut rețeta de astăzi, nu uitați să vă abonați, apăsați clopoțelul de notificări ca nu cumva să ratați rețetele viitoare. Iar dacă vă este utilă, dați un mare like și distribuiți tuturor acest video. Și încă ceva, lava cake sau vulcanul de ciocolată are alt gust atunci când îl pregătești cu plăcere și, bineînțeles, îl savurezi cu cei dragi. Vă doresc să aveți parte de multă bucurie și spor în bucătărie. La revedere!